Elena are un minus de 8 kg după a treia naștere și vreau să vă arăt aici rezultatul ei. Cât de bine s-a retras burta. Evident că, iarăși, nu rezultatul final, este un pic de muncă, dar mă bucur să împărtășesc cu voi asemenea rezultate și să vă arăt cât de bine arată femeile care încep această schimbare, care încep programul și care reușesc să obțină asemenea rezultate. Pentru că este foarte frumos să fie femei care începi să te iubești, începi să te placi și nu mai suporți acele kilograme și nu mai suporți acea grăsime, dar faci schimbarea spre binele tău, pentru că atunci când tu te vezi în oglindă și te place, atunci când tu ești bine cu tine, totul se aranjează mult mai bine. Viața ta se schimbă și dacă te-ai săturat să duci kilogramele în plus și într-adevăr vrei o schimbare, vrei să scapi de ele, păi uite că eu te pot ajuta. Un program de remodelare care e foarte ușor de ținut, dar dă rezultate minunate, rezultate de slăbire pe care nu le obții nici cu o dietă și nici cu un antrenor, pentru că noi luăm totul din interior, tu ajuți organismul din interior și kilogramele pleacă mult mai ușor.